Salutare pe tine, eu sunt AG Football. Bine v-am găsit la un nou episod din cariera noastră cu Burnley. Astăzi avem două meciuri extrem de grele. Prima dată, returul din semifinalele AFL Cup. În tur a fost 2-1 pentru United la noi acasă. Însă, dacă ne concentrăm, putem întoarce rezultatul. Și apoi avem meciul cu Leicester, campion Anglii. Totuși, ne avem 4 înfrângeri la rând, după cum probabil că știți dacă ați urmărit celelalte episoade. Dacă nu aveți un playlist pe canal, puteți intra acolo pentru a vedea mai multe. Și vom juca cu cea mai bună echipă, deși probabil că unii jucători sunt destul de obosiți, după cum puteți vedea. Însă eu sper, totuși sper că vom reuși să învingem United. De fapt, în acest sezon ne-am mai învins odată în campionat, din câte mi-amintesc. Și da, putem bate acum, nu trebuie că să avem mai mult noroc. Și vom juca pe această formație 4-4-2 flat, pentru că vreau neapărat 2 winger ca lumea în echipă și 2 atacanți, pentru că trebuie să atacăm, n-avem ce face. Pentru cei care nu au urmărit meciul cu United, aveți chiar acum rezultatul, adică meciul din tur. A deschis Oro Marțial în minutul 14 după această lovitură foarte bună de cap din centrarea Mkhitaryan. Am apărat foarte prost la această fază și da, Marțial singur lăsat în care a reușit să înscrie, însă noi nu ne-am dat bătut și după cum puteți vedea aici în minutul 44, Kelechi Iheanacho, golgeterul nostru, jucătorul sezonului pentru noi, a reușit egalarea și dădea de nou șanse pentru noi la calificare. Fanii noștri extrem de fericiți și da, făceam 1-1 în minutul 44, însă în minutul 64, Paul Pogba scapă aici singur cu Donnarumma și reușește să lobeze pe portarul nostru ultima secundă și a adus victoria celor de United. Așa că se anunță un retur extrem de greu pe Old Trafford și să sperăm că echipa noastră reușește să se califice mai departe. Cu Paris Young intră acea soră Manchester United Burnley pe Old Trafford. Un meci foarte, foarte greu pentru noi, United-ul. Cu siguranță va încerca să țină de rezultat. Vor încerca să mai scrie o dată, însă noi nu trebuie să îi lăsăm să ne atace, vedem. Manchester United cam cu cea mai bună echipă posibilă, noi jucăm însă pe atac și asta ar trebui să ne ajute să înscriem măcar un gol. Vreau să dăm un gol înainte de pauză. Andre Gray bine blocat. Centrare și peste poartă! Iheanacho, primul nostru ocazie, deja minutul 5, iată, centrarea foarte bună, apare cu capul și cred că trimite. Nu, am avut senzația că a atins transversala, n-a fost așa. Așa că nu schimbă cu nimic un gol primit, însă n-ar fi bine să luăm. Rashford, prima ratare a diavolilor roșii. Leco, pasă, de fur, șut slab Romero. Pasă înapoi în Starfield, anticipează peste, putem pleca pe contraatac. Pasă, de fur, pasă pentru Kelechi Iheanacho. Iheanacho pentru de fur, pentru Andre Gray! 1-0 pentru Burnley! 1-0, deocamdată nu e suficient, însă deschide scorul pe Old Trafford. În urmă un contraatac perfect și cât de bine finalizează Andre Gray cu exteriorul. 1-0 pentru noi și da, avem șansa la calificare, încă un gol putem în finala cupei Ligii Angliei. Iată, sunt extrem de bucuros. Deschidem scorul în fața echipei lui Jose Mourinho. Așa, da, băieți. Centrare. Iheanacho, bară! Ui, ce ratare are Kelechi Iheanacho. Bă, ce ratare, nu? Shot, Rashford, Donnarumma! Ce paradă, Donnarumma! Nimic. Și ce pasă? Iheanacho, bară! A doua bară a meciului! Iheanacho, scoate Romero! Dominăm, ce să mai dominăm! Clar pe Old Trafford! Gray, mingea-i, când e viața cu noroc, hai, dă-i, acolo și îl învinge pe Sergio Romero, 2-0 la pauză în fața lui United. Asta a dat, se pune autogol, iată, Nada King, gol este autogol lui Gaiden, cui mai pas, avem 2-0 înainte de pauză, fraților. Roni,
Rooney, ăsta e fault, dar să nu fie de roșu. Dar e doar galben, Kane primește doar cartonașul galben. S-a scăpat Rooney singur cu portarul, foarte bună această intervenție sa. Depay va bate această lovitură liberă. Depay, șut slab. Lingard alături. Hui, ce ratare are Lingard și facem primele schimbări ale acestei partide. De fur nu mai poate continua, vine Hendrick, e mai pe defensivă și îl voi băga pe Pulisic în locul lui Leko pentru a... Pentru că Pulisic poate alerga, are plămâni tari. Fellaini, șutul din întoarcere, nicio problemă, Gianluigi Donnarumma. Da, e gata, e gata! Ne calificăm în finala Cupei Ligii Angliei. Am avut nevoie de un 2-0 pe Old Trafford, l-am obținut și ne ducem în finală, fraților! Ce meci nebun am avut cu United, meci senzațional. Și în finală vom juca cu Hull City, care a trecut surprinzător de Everton. Așa că da, putem câștiga acest trofeu și putem să ne calificăm în Europa League. Ce ar fi? Acum nu rămâne decât să-l așteptăm și pe Odegaard să vină la echipa noastră, pentru că avem mare nevoie de un Martin Odegaard în echipă pentru a ne putea întări mijlocul terenului. Iată antrenamentele, Reece Oxford, 72 overe. Nu prea joacă Oxford, însă văd că crește overul foarte, foarte mult. Ceea ce e bine până la urmă. Am să vedem, avem câteva mesaje, să vedem dacă este vreunul din partea lui. Ofertă pentru Josh Ginnelly. De împrumut și îl dăm pe Ginnelly, oricum nu, la noi nu prea prinde echipa, să fim serios. Vom mai avansa și vom aștepta pe Odegaard să semneze. Dacă vrea, desigur. Dar chiar în deadline day e Odegaard. Nu vrea salariu mai mare Odegaard. Începe cu aceste doleanțe. Îi dăm important first in player 55.000 de euro pe săptămână. Acceptă Odegaard, acceptă și Kinda, mai important. Acceptă Martin Odegaard, ultimul transfer al nostru. Vine Odegaard la noi. 70 OVR, 18 ani. Foarte bun acest Odegaard. Vă voi arăta imediat și statusurile sale. Este un jucător foarte bun, să singura sa problemă din câte știu eu este stamina, care știu că e destul de slabă. Așa ce puțin așa era pe FIFA 16. Data stamina a crescut la 65, pace decent, 84 din 76 ball control, bun, statusul bun, poate juca KM, RM și KM. Ăsta la noi ori pe ori mijlocaș central, ori KM va juca. Da, și avem partida cu cei de la Leicester City, pe care o vom juca chiar acum și această partidă va însemna și debutul lui Martin Odegaard în echipa noastră, pentru că de Mari Grey va sta pe bancă astăzi. Și Odegaard vine în primul 11, îl pune pe Grey locul lui Pulisic aici. Da, cam așa arată echipa noastră, e cea mai bună echipă, dar cu Odegaard pe post de KM. Să înceapă meciul de pe Turf Moor. Meci nebun astăzi pe Turf Moor, campioana Leicester City joacă împotriva lui Burnley în turul. Am pierdut cu 2-1 parcă în tură. În tur în Premier League, da. Dar acum am bătut United-ul, să nu uităm acest lucru. Am bătut United-ul. Am eliminat-o din cap, te lua în cap. De ce nu? Hai să-i zbatem și pe cei de la Leicester pentru a ne reveni și în campionat. În campionat avem două înfrângeri la rând, destul de urând, e așa acum. Slimani! Prima paradă a lui Donnarumma. Dar pasa aia a fost bună. Iheanacio blocată, pasă înapoi, Odegaard. Declan John. Andre Gray, și este corner Andre Gray. Andre Gray, centrare, și trimite alături din Odegaard, mamă, ce o scoate și Michael pasta. S-au trezit dintr-o dată cei de la Leicester și vor să înscrie. Shot transversală. Mamă. Ce shot a prins acolo. Cred că Morgan a fost cel care a șutat. Bine. Odegaard, dacă prindești balonul ăla. Bine, Arfield. Foarte bine, rupere de ritm.
Pasa pentru Iheanacho, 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 nu, deposedat, deposedat, Kelechi Iheanacho, dacă știam mai devreme, poate, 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 poate intra mingea în poartă. Kin, faultat, Slimani, Musa e în careu, Musa e în careu. Am crezut că mi-am faultat propriul jucător până la urmă, ceea ce e bine. Hai. Foarte greu a început cei de la Leicester să joace fotbal cu adevărat. Iheanacho. Andre Gray, mamă, ne-am curcat acolo. Bine, mi. Dacă a avut puterea să-l deposedeze pe Slimani, e clar că e un jucător foarte bun. Arfield, de fur. De fur, ce pasă găsim, ce pasă găsim pentru Andre Gray, Andre Gray, Andre Gray, blocat până la urmă. Și voi face niște schimbări minutul 77, pentru că avem câțiva jucători care nu prea mai pot continua. Va ieși de fur, va intra Hendrick și în atac va intra Demari Gray și în locul lui Andre Gray intră Leko, minutul 78. Cât de frumos stau cei de la Leicester la pândă pentru a lua balon și e penalti. E penalti, minutul 88. Johnson faultează. Oh my god, ce moment. Putem câștiga partida. Simpson îl faultează clar pe Leko. Hai, Iheanacho. Iheanacho, gol! Și nouă! Kelechi Iheanacho scrie pentru 1-0! Ce gol important! Iheanacho scrie și se pare că Burnley își revine în sfârșit! Au fost, fraților, două episoade la rând fără victorie, două episoade la rând, numai cu înfrângeri. Și ce ar fi ca astăzi, după atâta vreme, să batem campioana Leicester, să batem United în cupă și să ne revenim complet. Dar la final de meci, batem Leicester-ul! Câștigăm astăzi, am avut și noi un strop de noroc în sfârșit. Kelechi Iheanacho aduce victoria, dau mâna cu Claudio Ranieri, învingem astăzi, am bătut United-ul, am bătut și Leicester City și da, ne-am revenit în sfârșit, fraților, în sfârșit ne-am revenit. Ce bine mă simt. Iată Aubameyang, 61 de milioane pleacă la Chelsea, Courtois pleacă la Barça și Varane pleacă la Chelsea, iată Chelsea implicat în cele mai multe transferuri. Ce meci, bă! Hai, ce meci! Da, și acum va urma 5 zile, va fi accentat de fur. Și acum vom pune punct acestei perioade de transferuri. Vom avansa cele 10 ore. Și dacă se întâmplă vreun transfer de marcă, noi nu vom mai cumpăra nimic deocamdată, pentru că eu sunt mulțumit de echipa pe care o am la dispoziție. Nimic nu se întâmplă important, deocamdată niciun transfer. Vreau să vă arăt în ultima oră și ce transfer au făcut echipe din campionatul nostru. Poate vă interesează de la fiecare echipă, poate se sfane înainte echipe din Premier League. Oh, la Cazet, 68,5 milioane se duce la Spurs. Noi încă suntem o echipă mică, încă nu avem bani pentru asemenea transfer. Ofertă pentru Gudmundsson, însă nu-l dau pe Gudmundsson, ne trebuie acolo jucător la mijloc. Ne trebuie rezerve și nu l-aș da pe Gudmundsson, sincer să fiu. Mai avem 5 ore din perioada de transferiată. Arsenal a adus pe Abraham și pe Bora, nimic interesant. Orele trec, încă s-au mai cheltuit, iată, 220 de milioane de euro cheltuite în acest interval de timp. O, s-au mai cheltuit niște bani, dar nu foarte mulți. Văd acolo o știre, poate, probabil ultima ofertă de transfer pentru Kin. Nu, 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 nu. Kin nu pleacă nici mor de la noi. Kin, ce jucător este acest Michael Kin? Nu vreau să-l dau pe Kin. Da, și vă voi arăta cum transferurile. Deci Arsenal le-a adus pe Abraham, Bora și Silva. Noi știți deja pe cine am adus, puteți vedea încă o dată.
Chelsea l-a adus pe Aubameyang, Van Aert și Lee Kwang-hook și l-a vândut pe Courtois. Zagor și Baena s-a dus la Crystal Palace, Riz și Adrian la Everton, Berahino pe niciun ban la Hull City, ok. Liverpool i-a dus pe Nacho, Palmer și Gonalon și a vândut pe Lallana și Emre Can. Smolnikov pe 16 milioane s-a dus la City. Kloch vine la United și pleacă. Blind, Ward și Ibarbo vin la Middlesbrough. Lallana și Lacazette, iată, vin la Teham. Trejo și Middlesbrough la Stoke. Neves vine la Watford. Rudy și Armani și pleacă Berahino de la West Bromwich. La West Ham, Ekic, Pesino și Chan. 30 de... s-au cheltuit 30 de milioane de euro. Dar și cam acestea au fost toate transferurile făcute de noi până acum. Noi am adus doar pe Odegaard, însă zic eu, un transfer bun, după părerea mea. Avem aici, Onil vrea să face mai mult, probabil îi vom oferi și lui mai multe șanse. Și la față, eu cred că aici vom pune punct acestui episod. Data viitoare vom juca cu Watford și Chelsea, iar peste două episoade avem episod special. Finala English Football League Cup împotriva celor de la Everton. Ce Messi anunță, fraților? Eu abia aștept să vedem. Voi ce ziceți? Da, iată, am urcat din nou pe locul 4 în clasament, însă unei echipe mai multe, mai puține meciuri, altele mai multe. În orice caz, suntem la 4 puncte de astea, la prima echipă care este în afara locurilor de Europa. Și da, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Două meciuri senzaționale, ne-am revenit în sfârșit în campionat și în cupă. Până data viitoare, am fost AG Football, toate cele bune, la revedere!